Culisele ortopediei cu dr. Mihai Râșcu, medic primar ortopedie și traumatologie, specialist chirurgie mini-invazivă și medic coordonator al lotului Federației Române de Gimnastică. Bună seara, prieteni, și bun găsit la o nouă ediție a emisiunii din Culisele ortopediei, emisiune care își propune ca temă gonartroza sau artroza genunchiului. În primul rând, vreau să vă mulțumesc pentru sugestiile de teme pe care ni le-ați transmis pentru edițiile viitoare, dar și pentru că sunteți alături de noi în fiecare zi de joi, atât live pe Facebook, cât și pe Instagram, pe Dr. Mihai Râșcu. Alături de colegii mei din centrele medicale ortokinetic, vom prezenta în detaliu fiecare temă cu informații și indicații importante în ceea ce privesc cauzele, simptomele, metode de prevenție, tratament, recuperare medicală și, nu în ultimul rând, kinetoterapia. Și vom răspunde la întrebările pe care ni le adresați pentru afecțiunea cu care vă confruntați zilnic. Puteți revedea toate emisiunile de pe YouTube, Dr. Mihai Râșcu, și vă invit să dați subscribe pentru a primi notificare imediat ce vom încărca un material video acolo. Acum vă rog să notați întrebările noastre aici, în comentarii. De asemenea, puteți scrie și pe site-ul mihairâscu.ro la secțiunea de întrebări și răspunsuri. Legat de tema ediției de astăzi, de gonartroză, unul din produsele recomandate este Arthrodynamic, un produs ProHumano Plus și Prisum Internațional, care protejează articulațiile în caz de supra-solicitare sau la persoane în vârstă, care întârzie evoluția artrozei prin menținerea, prin ajutarea cartilajului, crește mobilitatea articulațiilor și, nu în ultimul rând, combate inflamația și durerea fără efect advers. În ediția de astăzi am alături de mine o echipă completă de medici și specialiști din clinicile ortokinetic. Îl avem alături de noi pe dr. Ionuț Cristea, medic primar ortopedie și traumatologie, specialist chirurgie mini-invazivă, pe doamna dr. Nadina Liculescu, care este medic primar recuperare medicală și acupunctură, pe Anca Șișu, kinetoterapeut, iar ca invitat special îl vom avea astăzi pe Ștefan Movileanu, fost jucător profesionist de handbal, medaliat la nivel de juniori, în prezent kinetoterapeut renumit pentru rezultatele rapide și eficiente în recuperarea sportivilor de performanță. Să nu uităm de sponsorul nostru, Medimov Uriah, care oferă și în ediția de astăzi 5 premii prin tragere la sorți, care constau în pachete care conțin, pe lângă alte surprize, și câte o cutie de fiziocrem gel pe bază de ingrediente naturale destinat pregătirii mușchilor și ligamentelor, atât pentru activitățile de zi cu zi, dar mai ales pentru eforturile fizice intens. Vă rog să notați o întrebare sau un comentariu live în timpul acestei emisiuni și puteți câștiga prin tragere la sorți unul din cele 5 pachete surpriză. Vă invit să dați share către prietenii și cunoștințe dumneavoastră ce pot fi interesați de tema ediției de astăzi, și anume despre gonartroză. Să vorbim un pic despre ce este gonartroză. Gonartroza este un proces de degradare a cartilajului articulației genunchiului, care duce în timp la modificări degenerative și la nivelul celorlalte structuri ale genunchiului, și anume la nivelul capsulei, la nivelul țesutului sinovial, la nivelul meniscurilor, ligamentelor, și determină în timp reducerea, scăderea mobilității articulației. Este o afecțiune care evoluează lent, progresiv, nu este o afecțiune cu evoluție rapidă. Evoluează în ani de zile, cu pusee dureroase și de asemenea perioade fără durere, până în momentul în care ajunge într-un stadiu avansat, atunci se manifestă cu o durere puternică, care începe să nu mai răspundă la tratamentele conservatoare, și atunci este necesară intervenția chirurgicală de protezare a genunchiului. Care sunt cauzele gonartrozei? Cea mai frecventă cauză a gonartrozei este vârsta. Oricine poate dezvolta, odată cu înaintarea în vârstă, diverse grade de gonartroză. Care sunt factorii de risc pentru apariția artrozei genunchiului? Și anume vârsta, cum vorbeam, capacitatea cartilajului
capacitatea de regenerare a cartilajului scade odată cu înaintarea în vârstă. Un alt factor de risc este excesul ponderal, care duce la o presiune crescută pe articulații. Fiecare kilogram în plus aduce aproximativ între 3 și 4 kilograme de, 4 kilograme de greutate suplimentară pusă pe genunchi. În apariția artrozei mai sunt implicați și factorii genetici. Pot exista mutații genetice care cresc predispoziția unei persoane pentru a dezvolta o anumită formă de artroză. Sexul. Femeile sunt cel mai frecvent implicate. Femeile peste 55 de ani au un risc mai ridicat să dezvolte gonartroză comparativ cu bărbații de aceeași vârstă. Supra-solicitări articulare. La persoane care au un job, care prestează munci fizice solicitante pentru articulații, care presupun mișcări repetitive de genoflexiuni, de urcat, de coborâri scările, cei care ridică greutăți mari și pun presiune pe articulații, au acest risc de a dezvolta artroză la nivelul genunchiului. De asemenea, gonartroza apare mai frecvent la sportivi care practică sporturi agresive pentru articulații, precum fotbalul, tenisul, alergarea. De aceea, la această categorie de persoane, la sportivi, este foarte important antrenamentul, care presupune întărirea musculaturii de la nivelul genunchilor. Alte afecțiuni, cum ar fi artrita reumatoidă sau diverse dezechilibre metabolice, pot duce de asemenea la apariția gonartrozei. Cum se manifestă? Care sunt simptomele gonartrozei? În primul rând, ceea ce pacientul reclamă prima dată este o durere, care se accentuează la mișcare și care scade în repaus. Uneori, în pusere dureroase, poate să se umfle genunchiul, poate să apară senzația de căldură la nivelul genunchiului în articulație, apare redoarea, înțepenirea articulației, în special dimineața, când facem primii pași, sau atunci când facem primii pași după o perioadă de repaus prelungită. Scăderea mobilității genunchiului, apărând astfel dificultate atunci când încercăm să ne așezăm sau să ne ridicăm de pe scaun la urcatul sau la coborâtul scărilor, iar această scădere a mobilității putem să o resimțim în stadii mai avansate, inclusiv la mers. Trosnituri care se pot auzi la nivelul articulației în timpul mersului. Cum putem pune diagnosticul de gonartroză? În primul rând, trebuie făcut un istoric medical, o examinare clinică a genunchiului și ne putem ajuta de asemenea și de o serie de investigații imagistice, cum ar fi radiografia, care ne arată, radiografia nu vede cartilajul, dar putem identifica o serie de semne indirecte de afectarea cartilajului, cum ar fi îngustarea spațiului articular, care apare mai frecvent în compartimentul intern, și uneori depuneri de niște ciocuri osoase, niște depuneri osoase pe care la noi le spunem osteofite. Remeneul aduce un plus de informații privind gradul de afectare a cartilajului, putem vedea starea meniscurilor, ligamentelor. De asemenea, este important de identificat dacă există asociată sau cauza artrozei este dată de o artrită reumatoidă sau de o afecțiune autoimună. Care este tratamentul gonartrozei? Principalul scop al tratamentului este scăderea durerii, creșterea mobilității articulare, de fapt creșterea calității vieții pacientului. Acesta o putem face prin scăderea în greutate. Poate să ducă la o reducere semnificativă a durerii. Fizioterapia, care are rol antiinflamator și despre care ne va vorbi colega mea, Nadina. Kinetoterapia, de asemenea, prin întărirea musculaturii de la nivelul genunchiului, asigurăm o stabilitate mai bună a acesteia și o scădere a durerii. Iar exercițiile de stretching mențin mobilitatea articulației. Putem folosi medicamente antiinflamatorii, dar care n-ar trebui prescrise pe o perioadă mai mare de 10 zile, fiindcă putem avea efecte adverse, ele având totuși un efect limitat în timp. Se mai pot face infiltrații în genunchi. Aici putem folosi cortizonul, preparate cortizonice, care au un efect puternic antiinflamator.
Putem folosi acid hialuronic, care există în mod normal în articulație și care are un rol de lubrifiere a articulației, de menținerea cartilajului umidifiat. Putem folosi tratamente regenerative și în această categorie avem tratamentele, sunt convins că ați auzit de tratamente cu celule stem sau tratamente cu plasmă sau PRP. Mai există și terapii alternative, precum suplimentele alimentare, care conțin glucosamină sau condroitină, putem folosi acupunctura, putem folosi unguente. De asemenea, se pot folosi orteze și aici le putem folosi atât, există orteze care ajută la scăderea presiunii puse la nivelul genunchiului, precum și orteze care asigură stabilizarea acestuia. Tratamentul chirurgical se folosește în artrozele avansate, când durerea nu mai răspunde la tratamentele clasice și aici ne referim la intervenția de protezare al genunchiului. Tratamentul chirurgical. Există trei tipuri de tratament chirurgical. Primul tratament chirurgical este artroscopia genunchiului. Pentru îndepărtarea, care se folosește în general artroscopia pentru a îndepărta cartilajul afectat, se pot desprinde bucăți de cartilaj care să ajungă în genunchi și care să încurce, să incomodeze, să determine un blocaj al genunchiului și atunci intrăm cu camera video prin incizii mini-invazive și scoatem acele fragmente. Putem îndepărta dacă există fragmente meniscale rupte, dacă există, putem îndepărta țesutul sinovial hipertrofiat. Însă intervenția se realizează la pacienți cu vârstă în general sub 55 de ani. Al doilea tip de intervenție chirurgicală este osteotomia. Osteotomia este o intervenție chirurgicală prin care noi reechilibrăm axul mecanic al membrului inferior, fiindcă în artroză genunchiul se înclină acolo unde compartimentul este micșorat și atunci dacă celălalt compartiment este sănătos, este ok din punct de vedere al cartilajului, încercăm să mutăm presiunea în acel compartiment pentru a crește durata de viață a genunchiului. Însă, pe viitor, este foarte posibil să fie nevoie de intervenție chirurgicală de protezarea genunchiului. Și, nu în ultimul rând, intervenția de protezare a genunchiului, care reprezintă înlocuirea articulației afectate cu componente de metal și plastic. Protezarea se poate face pe un compartiment al genunchiului și se numește proteză unicompartimentală atunci când doar un compartiment este afectat. Dacă întreaga articulație este afectată de procesul artrozic, atunci se înlocuiește în totalitate. Durata de viață a unei proteze este în medie între 15 și 20 de ani. Pentru durerile de genunchi, echipa Prisum Internațional recomandă azi Arthrodynamic Pro Humano Plus, un produs care susține metabolismul cartilajului și de asemenea stimulează regenerarea acestuia prin furnizarea componentelor necesare și anume colagenului, glucozamină, acid hialuronic. Are efect rapid, este ușor de administrat, crește mobilitatea articulațiilor, combate de asemenea inflamația și durerea și, cel mai important, nu avem reacții adverse. Despre modalitățile de tratament și recuperarea medicală în cazul gonartrozei, vom discuta și cu colega mea, Nadina Liculescu, medic primar, recuperare medicală și acupunctură. Bine ai venit, Nadina! Îți mulțumesc că ești și astăzi alături de noi. Bun găsit, Mihai, și îți mulțumesc și eu pentru invitație. Mă bucur că suntem din nou alături în această seară. Nadina, așa cum te-am obișnuit, o să urmeze un tir de întrebări. Prima întrebare la care mă gândesc acum este: care ar fi cel mai potrivit moment pentru recuperare, ca pacientul să înceapă recuperarea într-o gonartroză? Ce ar trebui să știe persoanele afectate de aceste dureri ale genunchilor și care primesc diagnosticul de gonartroză este că cel mai bine se pretează la tratamentul de recuperare stadiile incipiente, adică atunci când durerea este la debut.
conform stadializării, vorbim aici de. În aceste două faze, simptomele sunt ușoare sau pot fi moderate și constau în durere, adică o inflamație care stă la baza acestei dureri, și redoare articulară sau rigiditate, mai ales dimineața. Rolul recuperării în aceste faze este evident de a elimina simptomele acestea, de a încetini procesul de evoluție al bolii și evident nu va înlătura boala ca atare. Ea este un proces care odată inițiat are un singur sens de evoluție spre accentuare sau agravare. Nadina, în ce constă de fapt procesul de recuperare în gonartroză? Da, terapia prin recuperare cuprinde multiple mijloace care acționează, cum spuneam deja, asupra durerii, apoi a hipotrofiei musculare care se instalează din pricerilor mai puține sau grad de libertate mai restrânse. Și obiectivele acestui program de recuperare vizează ameliorarea sindromului dureros, așa cum am spus, adică să reducă inflamația care stă la baza ei durerii, asigurarea unei stabilități de bună calitate a articulației, ameliorarea mobilității articulare, obținând unghiurile funcționale, venind și combătând instalarea atitudinilor vicioase care se pot observa, astfel încât se evită astfel încărcarea articulațiilor de deasupra și de desubtul genunchiului, adică a șoldului și a gleznei. De asemenea, are în vedere îmbunătățirea atroficității musculare cu ameliorarea echilibrului între grupele de mușchi agoniste-antagoniste, adică cele care mențin într-o oarecare articulație. Și un alt obiectiv ar mai fi reducerea susceptibilității fenomenelor artrozice. Programul fizical kinetic concret cuprinde aici termoterapia, avem de exemplu împachetările cu parafină, hidrotermoterapia, băile calde, hidrokinetoterapia, băile, dar mai ales cu accent pe exercițiile, apoi crioterapia, care este tratamentul cu aer rece, electroterapia, o gamă largă de curenți cu efect antiinflamator, analgezic, gimnastica medicală pasivă și activă, masajul și să nu uităm de tratamentul balnear cu ape cu sulf, ape sărate, ape cu oligoelemente și cum deja ai amintit și mie îmi place mereu subiectul acesta, acupunctura. Nadina, ne pot spune, ce ne pot spune despre utilitatea ortezelor? Ce rol au ortezele sau da, cât ajută în gonartroză? Ortezele sunt niște dispozitive medicale folosite cu diverse scopuri, fie de punere în repaus a articulației, fie cu rol de protecție, fie cu rol de corijare sau de susținere articulară. În gonartrozei se va folosi o orteză specială care va avea funcție de susținere. Totuși, nu este recomandat să cumpărăm ortezele la întâmplare, ele se găsesc în diverse farmacii sau unde sunt articole tehnico-medicale. Pur și simplu, au nevoie de o indicație, pentru că uneori pot avea un efect negativ, favorizând rigiditatea articulației și hipotrofia musculară. Adina, dacă avem o artroză dureroasă, dar nu într-un stadiu foarte avansat, în ce stațiune balneoclimaterică ar trebui să mergem? Care sunt dedicate sau sunt specifice pentru acest tip de afecțiune? Mai întâi vreau să spun ceva, că aceste tratamente balneare au un rol profilactic, adică se poate merge la o stațiune chiar și până când încep să apară fenomenele artrozice. Asta însemnând că ne protejăm de apariția artrozei. Pot avea un efect curativ, ceea ce ne dorim atunci când sunt dureri,
și în recuperare, evident. Utilă pentru această patologie este bioclima maritimă, cum ar fi, de exemplu, Mangalia, Techirghiol, cu numeroase posibilități de ape sărate și nămoluri, apele cu sulf, de exemplu, Herculane, Pucioasa. Sărate, aici enumăr toate ocnele de care dispune România, ocna Sibiului, Sovata, Slănic Prahova, de exemplu, sau Bazna. Toate își aduc aportul, fiecare în felul ei, la patologia aceasta artrozică. Nadina, îți mulțumesc pentru aceste informații care sper să fi fost utile și pentru urmăritorii noștri și te-aș ruga să rămâi alături de noi până la final să răspundem împreună întrebărilor. Da, Aș sigur. vrea să vă reamintesc despre premiile oferite de sponsorul nostru, Medimov Uriah, în cadrul emisiunii de azi, pe care le puteți câștiga prin, așa cum ne-am obișnuit, prin tragere la sorți. Tot ceea ce trebuie să faceți este să adresați o întrebare sau un comentariu live legat de tema emisiunii de astăzi. Puteți câștiga prin tragerea sorții unul din cele 5 premii Fiziocrem. Vom răspunde la întrebări în cea de-a doua parte a emisiunii, iar tragerea la sorți va avea loc pe pagina de Facebook Medimov. Câștigătorii vor fi anunțați și pe pagina mea de Facebook. O voi invita acum alături de noi pe Anca Șișu, kinetoterapeut, cu care eu și doamna doctor Nadina Liculescu ținem legătura permanent pentru pacienții care ajung în centrele ortochinetice. Bună seara, Anca, bine ai venit! Bună, Mihai, bine te-am regăsit. Anca, aș avea și eu câteva întrebări pentru tine legate de tema emisiunii de astăzi, de gonartroză. Ne poți spune, te rog, care, dacă este nevoie de recuperare atunci când artroza este la început sau este nevoie sau doar în stadiile avansate? E foarte important să înțeleagă pacienții că, indiferent în ce stadiu e diagnosticată gonartroza, recuperarea este importantă și chiar dacă este un stadiu incipient, trebuie să înceapă recuperarea tocmai pentru a preveni agravarea simptomelor și degradarea și mai mare a articulației genunchiului. Deci, cu cât se începe mai devreme, cu atât mai bine. Și mai mult decât atât, aș insista pe faptul că toate persoanele, chiar și tinere, care au avut la un moment dat diverse traumatisme la nivelul genunchiului sau intervenții chirurgicale, au un risc crescut de a dezvolta gonartroză și atunci ar fi bine să se gândească să înceapă un program de exerciții pentru genunchi, tocmai pentru a preveni sau pentru a întârzia apariția gonartrozei, că în anumite cazuri apare oricum. Anca, ne poți spune câte ceva despre protocolul? Care este, în ce constă protocolul de recuperare în cazul gonartrozei? Sigur, înainte să vorbim exact despre protocol, trebuie să, eu cel puțin prefer să aflu câteva informații de la pacienți, să aflu ce ocupații au, cam care este stilul de viață, să vedem ce se face greșit, pentru că fiecare facem diverse greșeli de-a lungul vieții care pot să ducă la apariția gonartrozei, să aflăm ce putem corecta. Pentru că doar programul de recuperare, fără anumite modificări în activitățile de zi cu zi, s-ar putea să nu fie foarte eficient. După asta, insist foarte mult pe trei reguli de igienă ortopedică a genunchiului. În primul rând, scăderea în greutate. Știu că de foarte multe ori e greu, dar nu e imposibil. Deci, insist pe scăderea în greutate, pentru că și un kilogram în minus ajută. Apoi, le-aș recomanda pacienților să evite pe cât posibil statul prelungit în picioare sau pe scaun sau în orice poziție în care genunchiul stă fix, în timp îndelungat. Și să folosească un baston sau o cârjă în perioada foarte dureroasă sau o genunchieră sau orteză dacă cumva simt instabilitate articulară. După asta putem trece la tratamentul propriu-zis. De cele mai multe ori începem cu proceduri de fizioterapie pentru calmarea durerii și pentru reducerea inflamației
și abia după începem exercițiile de kinetoterapie, care pot fi pasive atunci când durerea este destul de mare. Și treptat ajungem la exercițiile active, care trebuie să fie atât globale pentru toată musculatura membrelor inferioare, cât și selective pentru fiecare grupă musculară în parte. Cam astea ar fi etapele protocolului de recuperare. Mulțumesc, Anca. Aș vrea să te întreb cât de dureroase sunt exercițiile de kinetoterapie în cazul gonartrozei. Exercițiile, pe cât posibil, ar trebui să nu provoace dureri în plus. Pacientul oricum vine cu durere. Eu personal prefer să încep cu exerciții simple sau chiar cu mobilizări pasive. Și exercițiile active prefer să le fac cu pacientul la orizontală, tocmai pentru a nu pune presiune pe genunchi și să evităm apariția durerii. Să zicem că singurul disconfort permis ar fi unul muscular, doar din cauza că pacientul nu e obișnuit cu mișcările respective. Dar dacă cumva exercițiile provoacă o durere în plus, e clar că trebuie să le modificăm. Cât de des ar trebui ca pacientul să facă acest tip de exerciții? Zilnic. Știu că nu e cel mai plăcut răspuns pentru toți pacienții, dar ar trebui zilnic și eu le recomand să facă un set de exerciții dimineața, pe cât posibil, tocmai pentru a pregăti genunchiul pentru activitățile ce urmează în cursul zilei. Și apoi, pe parcursul zilei, ar trebui reluate în funcție de situație. Spre exemplu, dacă sunt la serviciu și stau o perioadă mai lungă pe scaun, înainte să se ridice în picioare, să facă câteva flexii, extensii de genunchi. Sau dacă stau întinși pe canapea, se uită la televizor, să strângă o mingiuță sau o pernă între genunchi. Sau când se întind în pat înainte de culcare să facă câteva izometrii. Deci, cumva pe parcursul zilei se pot face exercițiile. Deci răspunsul ar fi zilnic. Iar dacă, să zicem, am făcut exercițiile și ne simțim bine, este nevoie să continuăm exercițiile sau ne putem opri aici și mai facem cu ocazia unui alt episod dureros? Ar fi bine să nu ne oprim. Știu că mulți dintre pacienți fac asta, fac exercițiile o perioadă până se simt ceva mai bine și le întrerup. Ar trebui să înțeleagă că kinetoterapia trebuie cumva inclusă în rutina zilnică pe viață, din momentul în care se diagnostichează gonartroza. Dacă ne gândim la kinetoterapie ca la un simplu tratament pe care îl facem o perioadă și după ne oprim, s-ar putea ca eforturile să fie un pic în zadar, eforturile de până atunci. Deci, vrând nevrând, cu durere sau fără, exercițiile ar trebui continuate. Îți mulțumesc, Anca, pentru prezența, pentru recomandările, pentru materialele video pe care le-ai pregătit, fiindcă toate astea sunt convins că au adus un plus de informații pentru toți urmăritorii noștri. Îți doresc o seară frumoasă în continuare, Anca. Seară frumoasă! Pa, pa. Vă invit acum să urmăriți un scurt material video despre produsul Artrodynamic, despre care v-am povestit, despre care am vorbit mai devreme și revenim în 10 secunde cu invitatul nostru special de azi. Invitatul nostru special de astăzi este Ștefan Movileanu, fost jucător profesionist de handbal, multiplu medaliat la nivel de juniori, care astăzi este unul dintre cei mai cunoscuți kinetoterapeuți specializați în traumatologia sportivă, care are grijă ca sportivii de performanță care ajung la el să se recupereze rapid și eficient și să se întoarcă în cea mai bună formă în competiție. Cu Ștefan Movileanu colaborez de foarte mulți ani și ținem permanent legătura pe parcursul procesului de recuperare al pacienților noștri, fie că sunt sportivi de performanță, amatori sau persoană obișnuită. Bine ai venit, Ștefan, Salut, Mihai! și îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea pentru emisiunea de astăzi din culisele ortopediei. Am întrerupt tenisul Ștefan, special. oh, Ștefan, mulțumesc mult! Ștefan, tu ai venit astăzi atât ca
pacient, să zic, cu problemele despre care o să discutăm un pic mai târziu, cât și ca fost sportiv de performanță și kinetoterapeut actual. Deci ai fi cel mai în măsură să ne explici cum resimți aceste afecțiuni, ce faci pentru ele, că e foarte important să spui ce faci pentru ele pentru următorii noștri. Bine, sportul este făcut regulat, fără supra-solicitare, este ok. Ștefan, în primul rând vreau să-mi povestești despre pasiunea ta pentru handbal. Când ai început să practici acest sport și până la ce vârstă l-ai practicat, ai fost acolo în teren? Păi am început să practic handbalul prin 1996, mulți ani de atunci. Și o perioadă am făcut în paralel și scrimă. Vreo 5 ani de zile înainte am făcut anchiocheta cu scrima, unde au început să mă doare genunchii foarte tare. Și apoi m-am apucat de handbal dintr-o greșeală. Fratele meu mergând era portar de handbal și m-am dus să-l văd la un antrenament. Mi-a plăcut handbalul și am rămas acolo. A fost o dragoste la prima vedere. Cât timp ai practicat handbalul și ce s-a întâmplat? 12, aproape 13 ani. Ce s-a întâmplat? Undeva prin 2001, la un antrenament a căzut un coleg de-al meu peste piciorul stâng și am avut o leziune de menisc. Se pare că n-a fost minoră, deși la remeneurile de atunci s-a văzut că ar fi fost minoră. Am fost operat și apoi a urmat un lanț de 7 operații în 3 ani de zile la ambele picioare. Între timp a accentat și la dreptul și practic mai mult am stat prin spitale și prin centre de recuperare, pseudo-centre, că pe atunci nu erau centre ca acum. Și handball a fost mai mult în perioada aia, mai mult prin spitale și centre de recuperare decât pe teren de sport. Ai avut mult de tras. Poți să spui, te rog, urmăritorul noștri, în ce stadiu se află la ora actuală genunchii tăi? Păi, între timp am mai avut 4 intervenții chirurgicale, 3, îmi cer scuze, acum am 10 și cred că o să mai fac una la un moment dat la piciorul drept, deci voi avea 11. Am avut foarte mult de tras, asta și pentru că nu sunt cel mai bun exemplu în recuperare. Fiind că eu un terapeut și știind anumite lucruri, mai încerc să păcălesc corpul și îmi și place sportul, nu mă pot abține. Acum sunt la tenis, deci am un bandaj la picior, abia mă târâi, dar joc în continuare că îmi place. Dar am început să am grijă, de un an de zile am început să am grijă de piciorul meu. Lucrez periodic, am la 2 săptămâni, am câteva zile în care lucrez constant. Mă și ajută cabinetul și faptul că le arăt pacienților și toate lucrez cu ei. E un lucru senzațional pentru mine, dar îi sfătuiesc pe cei care au probleme cu artroza sau în general cu genunchiul să țină cont de sfaturile doctorilor și chimioterapeuților, pentru că sunt foarte importante și nu cred că e bine să ajungă în situația mea de acum. Acum la piciorul drept am o artroză. Prietenii de mei doctori spun că undeva genunchiul meu seamănă cu al unuia de vreo 70 de ani și n-am nici măcar 40. La piciorul stâng am 6 operații, deci sunt bine. Sunt bine. Ștefan, ce anume te-a făcut să te orientezi către domeniul kinetoterapiei? Erai sportiv de performanță, kinetoterapie sunt așa un pic la distanță una de cealaltă. Asta cu sportivul de performanță e un lucru relativ, pentru că da, tindeam să fiu sportiv de performanță, deja eram la nivel de seniori, doar că începusem să nu mai pot să joc, nu mai mă puteam antrena, mă dureau aproape zilnic picioarele, am și 2 hernii de disc și începuseră și ele să mă supere. Și într-o zi, plimbându-mă printr-un parc prin Brașov, m-am întâlnit cu un prieten bun de-al meu, și el operat de ligament, și l-am întrebat ce faci și mi-a zis, mă, să mă scriu la kineto. Hai că vin și eu. Și așa m-am apucat de kinetoterapie. Nu știam foarte mult atunci, știam doar că se face în cadrul Facultății de Educație Fizică și Sport din Brașov. Pe parcurs am aflat eu cum stă treaba și apoi am început să mă axez pe recuperarea genunchiului, că na, având atâtea probleme, și apoi mi-am dorit foarte mult să continui pe filiera asta sportivă, oarecum să rămân în domeniu, în sportul de performanță. Și mi-a și ieșit un pic așa, adică am avut și nou un pic de noroc și am ajuns să colaborez cu sportivi importanți ai României.
Păi asta vreau să te întreb, că noi colaborăm cu succes de ceva timp și știu că lucrez cu sportivi de performanță. Ne poți da câteva exemple de sportivi cu care ai lucrat sau lucrezi în momentul de față? Da, pot, da. Cred că Marian Oprea, marele nostru atlet, feblețea mea de altfel, Mihaela Buzărnescu, tenismena, am lucrat cu Marian Drăgulescu, cu Larisa Iordache, cu gimnaștii, cu Andrei Muntean, cu Vlad Cotună, cu lotul de luptă al României, lucrez cu Mihnea Gheorghe, Tudor Fulea și Alexandru Ghiban, care sunt componenții ai lotului României de polo și echipei Steaua. Pe scurt, Angela Murușanu, medaliată mondială și ea la atletism, Alina Rotaru și Andreea Panțuroiu și ele finaliste constante la campionatele mondiale și europene de atletism. Deși vin din handbal, marea mea dragoste e atletism în momentul de față. Recunosc că îmi place foarte mult să lucrez cu atleții și îmi place foarte mult să lucrez cu sporturile individuale, deși vin din sporturi de echipă. Dar colaborarea e mult mai apropiată așa și pot să lucrez mult mai bine și mai structurat în sporturile individuale, din punctul meu de vedere. Ștefan, eu știu că ești un profesionist desăvârșit. Vreau să vă spun că toți pacienții comuni, pacienții pe care îi operez și îi recuperează Ștefan, absolut toți au parte de o recuperare foarte bună. N-am avut nici măcar o plângere. Ștefan, mulțumesc încă o dată că ai acceptat să împărtășești cu noi din experiența ta, atât ca sportiv de performanță, de început de performanță, cât și în calitate de kinetoterapeut, și te așteptăm cu drag și în alte ediții a emisiunii. O seară frumoasă, Ștefan! Mulțumesc frumos, salut, numai bine! Acum îi spunem bun venit și colegului meu, dr. Ionuț Cristea, medic primar ortopedie-traumatologie, specialist chirurgie mini-invazivă. Bună seara, Ionuț, salut! Salut, Mihai! Mulțumesc de invitație și salut și pe cei care urmăresc emisiunea. Ionuț, pentru început, așa cum te-am obișnuit și am obișnuit urmăritorii noștri, avem o consultație live și spunem bun venit Mădălinei. Bună seara! Bună seara! Aș vrea să vă întreb colegul meu, doctorul Cristea, că n-am uitat să fac prezentările. Îmi pare bine. Aș vrea să ne spuneți ce anume vă supără, care este... Unde doare? Genunchiul drept și mai nou și genunchiul stâng. Se pare că și cel stâng are aceeași soartă ca și cel drept. Artroza avansează foarte, foarte mult și destul de rapid. Regulă. De pe la 35 de ani am probleme cu dureri, da. Nu prea le-am băgat în seamă, le-am ignorat. Am făcut sport, nu sport de performanță, sală, ca fetele la sală. Și se pare că mai mult rău mi-am făcut decât bine. Ați făcut ceva investigații până acum? Că ați pronunțat cuvântul artroză. Ați făcut, da, sunt și operată de două ori la genunchiul drept, două artroscopii pentru ruptură de menisc, am făcut remeneuri, am fost și la dumneavoastră la consultații, mi-ați spus să stau cu minte, n-am stat. Da. Asta. Ce tratament a spus că ați făcut două intervenții de artroscopie? Pentru ce anume? Sau leziune de menisc o dată și a doua oară? Tot leziune de menisc și a doua oară. Pe același menisc? Pe același genunchi, da. Nu știu dacă pe același menisc. Ok. Colegul care a făcut intervenția va comunica ceva legat de starea cartilajului la momentul respectiv? Da, mi-a spus că se macină. Doctorul Bățagă m-a zis... Nu e important numele, dar nu v-a spus ce stadiu de artroze era. Când m-a operat ultima oară, cred că în 2005, ceva de genul ăsta, mi-a zis că articulația mea arată ca la o femeie de 70, trecută de 70 de ani. Și la momentul de atunci aveam vreo 35, nu mai știu exact data operației, dar mi-a spus că arată foarte, foarte urât articulația, ca la un om în vârstă. Și după operație ați făcut o perioadă de recuperare, ați făcut ceva infiltrații? După operație am făcut recuperare și injecții în articulație, cred că cu lichid sinovial, dacă zic bine, ceva de genul ăsta. Și
din când în când fizioterapie. Am înțeles. O să las și pe colegul meu să vă continuă întrebările. Eu nu, te rog. Spuneți-mi și mie, care este genunchiul care vă supără mai mult în momentul de față? Că înțeleg că este dreptul. Unul care doare mai tare acum. Și dreptul, dreptul este cel operat? Și dreptul este cel operat, da. Ok, și ultima intervenție a fost în 2005? În 2005, da. Okay. Și unde doare? Adică dacă... Mobilitatea s-a dus aproape de tot. Deci eu nu mai pot flexa genunchiul cum trebuie. Nu. Și când stau în noaptea, când dorm, trebuie să-mi pun în permanență ceva sub genunchi, pentru că întins nu-l pot ține, mă deranjează foarte rău. Și cam care ar fi zona care doare cel mai tare? Sau mă rog, dacă nu știu, dacă ați indicat cu un deget, doare în față, în doare spatele, în părți, în spate, nu, doare în spatele din jur împrejur? În spatele genunchiului doare cel mai rău. Și când se inflamează și se umple de lichid, doare toată articulația. Și durerea este permanentă sau apare mai frecvent, nu știu, la mers, la... Durere moderată, ușoară, este permanentă, iar dacă îl forțez un pic, forțat înseamnă, deci nu mai port tocuri deloc pentru că nu mai pot, și cu alergatul, deci un alergat ușor pe trecerea de pieton, să zic, este traumă pentru genunchiul meu. Mers ușor, doare, îmi piedică somnul? Poftim? N-am înțeles noaptea. Întrebarea. Noaptea. Da, noaptea. Și noaptea. Noaptea vă împiedică somnul? Da, da. Și durerea rămâne pe zona genunchiului, da? Nu merge pe picior în sus, nu merge pe picior în jos. Nu. Doar genunchiul, atât. Și acum sunteți într-un moment dureros sau ăsta este istoricul de-a lungul timpului? Dureros moderată, deci v-am spus, la mine m-am învățat atât de mult cu durerea încât durerea aceea ușoară, ușoară de tot nu o bag în seamă. Dar dacă ridic o greutate, o sacoșă de 2-3 kg, o simt în articulație și începe și doare și mai tare. Acum sunt într-o perioadă mai bună pentru că nu fac foarte multă mișcare, adică în afară de faptul că mă duc la servici cu mașina, urc scările, două etaje și vin înapoi acasă, altceva nu fac și de-aia e mai liniștit. Și fac din când în când, în ultima perioadă, electrostimulare. Dar nu okay, pe articulare. Și mai luați și vreun tratament acum? Mai luați acum vreun nu. Tratament acum? Nu știu, unguente, pastiluțe? Colagen, atât. Altceva nimic. Și înțeleg că de mișcat din genunchi nu prea puteți să-l îndoiți cam deloc. Foarte puțin, nu. Foarte, foarte puțin. Nu, deci, nu puteți să-l îndoiți că generează durere sau că e înțepenit? Nu, generează durere. În primul rând și la urcat și la cobor generează durere. Ok, dar în principiu ar putea merge, ați putea să-l îndoiți puțin mai mult dacă n-ar exista durere? Dacă nu ar exista, și îl îndoi, dar cu durere, mă chinui. Îl mai forțez eu uneori. Câți ani aveți? 49. Câți ani aveți acum, dacă ne puteți spune? 49. Da. Pacientă tânără. Pacientă tânără, da. Aveți ceva investigații făcute recent? Radiografii, rezonanțe magnetice? Recent RMN. Însemnând, să spunem, maxim ultimul an. Nu, în ultim un an jumate, cam așa. Când am fost la domnul doctor, am fost la o consultație la domnul doctor Ascu. De atunci mi-am făcut și mi-a spus că e foarte deteriorat genunchiul. Da. Ar prezenta interes maxim orice investigație, radiografie, rezonanță magnetică. E un istoric lung al unui genunchi operat de două ori. Mai știți să mai aveți vreo altă problemă importantă de sănătate, indiferent care ar fi ea, legată de intervențiile pe genunchi? De aceea nici n-am continuat să mai vin, că trebuia să continui să vin la București. Din păcate a trebuit să fac o histerectomie totală care m-a pus pe liber o perioadă. Acum sunt ok. Funcționez normal, merg la servici. Da, cred că mi-e imposibil, fără să văd nicio investigație de-a genunchiului, doamne, mi-e imposibil să vă dau sau să vă sugerez vreo soluție de tratament, indiferent că ar fi operator sau neoperator. Dacă Mihai știe oareșcum cazul dumneavoastră, cred că mai mult ar putea să dea detalii. Mi-a zis că trebuie făcut din nou artroscopie, înainte de orice, pentru că meniscul este din nou rupt. Asta mi-a spus, trebuia să ajung, dar v-am spus, adică a venit problema cu fibromul așa de
Știam că am probleme, dar a trebuit să mă operez urgent și n-am mai reușit să ajung. Eu nu mi-amintesc exact cum arăta remeneula noastră. Probabil că ne-am gândit la mai multe variante de tratament. Exact cum spunea colegul meu, sunteți prea tânără pentru proteză de genunchi și atunci a trebuit să încercăm cam tot ce putem încerca să prelungim viața genunchiului, fiindcă altfel există șansa, între ghilimele, să beneficiați și de o revizie de proteză de genunchi. Fiindcă durata medie a unei proteze este cam 15, hai să zicem, maxim 20 de ani. Păi atunci, ca și concluzie, cel puțin, și după aia o să-l lași pe colegul meu să-i spună părerea, eu vă aștept pentru un control cu ultimul remene sau repetăm remene. Chiar m-am programat pentru că s-a acutizat foarte tare problema mea. Perfect. Și atunci cu remeneul vă aștept să ne uităm peste el și să alegem o metodă de tratament la momentul actual. Ionuț, care e concluzia ta? Celălalt genunchi. Probabil l-am forțat foarte tare și... Atunci n-ar fi rău să faceți un remene la amândoi, dacă tot... Așa m-am programat pentru ambii genunchi, da. Perfect, perfect. Atunci vă aștept la o consultație. Eu cel puțin... Da? Scuze, cel puțin pe genunchiul operat de două ori al doamnei, cel care supără cel mai tare, pe lângă rezonanță magnetică, i-aș recomanda să facă și radiografii, iarăși, dacă nu sunt făcute recent. Cele trei incidențe standard care se fac în... Ieri mi-am făcut radiografie la ambii genunchi, da. O să... E bine. Le-ați făcut stând în picioare sau pe pat? Nu, în șezut m-a așezat. Pe aparatul de radiografie, nu știu cum se numește, m-a așezat, întins am fost, da, că mi-a făcut mâini, picioare și la picior. Erați pe masă. Uh-huh. Eram pe masă, da. Uh-huh. Okay. Păi, da, prezintă interes imaginile, ce să zic. Așa, multiple potențiale probleme și multiple potențiale metode de tratament, da, e o discuție... prea întinsă, fără vreo investigație care să îngusteze problemele și metodele de tratament. Păi nu, o să vă aștept cu radiografiile și cu RBN-ul, când puteți, veniți la București și cu mare drag ne uităm. Exact, ne uităm și alegem cea mai bună metodă de tratament. Da. Vă mulțumim că ați participat la consultația online. Sponsorul nostru, Medimov, are plăcerea să vă ofere o cutie de fiziocrem și va lua legătura cu noi astăzi, în zilele următoare, pentru a intra în posesia produsului. O seară frumoasă, Mădălina! Mulțumesc, asemenea! La revedere! La revedere! Seară bună! Nadina, Ionuț, acum o să vreau să mă ajutați să răspundem împreună la întrebările primite din partea urmăritorilor noștri. Am o întrebare pentru tine, Ionuț, din partea Ileanei. Bună seara! Devierea de ax generează gonartroză? Adică este unul din cauzele gonartrozei? Ionuț? Devierea de ax a întregului picior, să zicem, a întregului membru pelvic, adică cum îi spunem noi, poate să genereze... Da. Zici, te rog. Da, îmi dau seama ce vrea să zică doamna, când ar trebui să-și facă griji, cred, adică când ar trebui să-și facă griji un pacient care n-are absolut nimic, dar are genunchiul sau genunchii fie mai în formă de C, mai crăcănat, să zicem, fie în formă de X. Da? Acum, orice deviație a genunchiului într-una dintre cele două forme poate să genereze o gonartroză, dar dacă se depășesc anumite limite și nu toți pacienții crăcănați au artroze în viitor, ca de altfel nici toate pacientele, că sunt mai frecventele, cu picioarele nix nu vor avea gonartroză în viitor. Nu ajunge doar forma genunchiului pentru a apare o eventuală gonartroză în viitor. Bine, nu vorbim de deformități evidente, adică care depășesc niște limite funcționale, fiziologice. Dar nu ajunge numai devierea genunchiului ca să apară gonartroză. Ionuț, pot spune următorul nostru... Și drept urmare, două secunde, dacă pot,
Dacă pot să mai zic ceva, Mihai, drept urmare, nu oferim, noi ca ortopezi, nu oferim intervenții chirurgicale de devieri, de corecție a devierilor genunchilor tuturor pacienților care intră în cabinet, fie cu picioare în X, fie cu picioare în C. Adică, cumva vrei să spui că nu facem operații de estetică. Dar vreau să te întreb, tocmai asta vreau să te întreb. Da. Vreau să te întreb, să le spunem urmăritorilor noștri, când anume este necesar să facem acea intervenție de osteotomie, de corecție. Când se impune? Când ar fi utilă? E o întreagă discuție și e de mult timp a ortopezilor care sunt cele mai bune indicații pentru osteotomii, când este mai bună ca indicație osteotomia și nu intervențiile de înlocuire a articulației. Și de ceva timp, și nu mai este chiar o noutate, au apărut intervenții de înlocuire parțială a articulației. Discuția este mare, este de mult timp. Se bazează în principiu pe gradul de deviație al întregului ax al membrului inferior de cauza gonartrozei, că sunt multiple cauze de gonartroze, și de vârsta pacientului. Și mie mi se pare foarte importantă vârsta pacientului și în principiu mă gândesc la osteotomii la pacienți tineri, considerând tineri pacienții până în maxim 50 de ani. Dar sunt mult mai multe amănunte care converg către o indicație de osteotomie. Și ce este foarte important este și discuția cu pacientul, prezentarea opțiunilor de tratament și până la urmă o decizie comună. Osteotomia este o intervenție destul de agresivă, nu e așa ca o proteză parțială, unicompartimentală, cum îi zicem noi. Sunt mai multe chestii, n-aș putea să zic bătute pe muche, pentru că sunt prea multe chestii care pot fi luate în discuție. Dar vârsta este una dintre indicații pentru osteotomie. Să reamintim următorul nostru, osteotomia este de fapt fracturarea piciorului, așa popular vorbind, și descărcarea presiunii, punerea presiunii pe compartimentul care este sănătos pentru a prelungi durata de viață a genunchiului. Acum o întrebare pentru Nadina din partea Ioanei. Bună seara! Din păcate am gonartroză la ambii genunchi și am și hernie cervicală și lombară. Am destule kilograme. Nu precizează doamna câte. Aș putea să fac și acupunctură. Ce proceduri pot să fac? Sau cred că desa vrea să ne întrebe ce ar mai putea să facă pentru calmarea durerilor. Bună seara, doamna Ioana. E complicat să spun ce proceduri să faceți fără să vă văd, fără să vă consult, fără să-mi fac o idee globală despre ceea ce înseamnă suferința dumneavoastră, pentru că sunt mai multe zone afectate. Și nu știu ce proceduri ați făcut până acum ca să pot completa lista și să adaug ceva ce nu ați făcut. Sigur că la ceea ce ați enumerat dumneavoastră este binevenită și ea poate fi utilă și hidrokinetoterapia, adică exercițiile în apă, pentru că cele kilogramele suplimentare alminteri ar reprezenta o suprasarcină, dar pentru genunchi mai ales, dar eu aș începe cu o dietă, cu exerciții care presupun descărcarea greutății, adică pe bicicletă, după care să ne apucăm de alte forme de tratament. Pentru întrebarea sau amănunturile legat de acupunctură, poate să-și aducă într-adevăr și ea beneficiile. Mulțumesc, Nadina. Din partea Ralucăi, am doar 32 de ani și 53 de kilograme și am fost diagnosticată cu gonartroză bilaterală. Durerile sunt mai mari pe genunchiul stâng. Nu cred că la 32 de ani totuși putem vorbi de o gonartroză, poate de afecțiune a cartilajului, da. Nu știm dacă dânsa a avut un accident, dacă această afectare a cartilajului a apărut secundar unei traume.
Fuseul dureros poate să fie când pe un genunchi, când pe celălalt, mai rar pe amândoi odată. În principiu ar trebui văzut stadiul de lezare, de leziunea cartilajului, dacă mai sunt și alte afecțiuni asociate. În principiu cred că un RMN v-ar ajuta foarte mult și ne-ar ajuta pe noi să punem diagnosticul. Ionuț, ai ceva de adăugat în plus la doamnei Raluca, la comentariu? Eu nu neg că n-ar putea să fie o gonartroză la 30 de ani. E posibil. Dar vârsta nu te duce cu gândul din prima la un diagnostic de gonartroză. Prea puține detalii știm despre pacientă ca să putem să corelăm niște informații pentru a formula un potențial diagnostic de gonartroză. Nu cred că toate leziunile de cartilaj care mai degrabă ar putea să existe la o pacientă de 30 de ani, nu cred că leziunile de cartilaj toate pot fi catalogate ca și gonartroză. Da? Puține detalii. Nu imposibil o gonartroză la 30 de ani, dar n-ar fi primul diagnostic la care aș gândi la un pacient așa de tânăr. Ar fi de văzut, dacă ar putea să vină la consultație, ar fi de văzut, inclusiv cu investigațiile. În regulă, Ionuț, mulțumesc. Acum o întrebare, Ionuț, la care, mă rog, o să răspund eu din partea domnului Sebastian. Cât costă o proteză de genunchi? În primul rând, dacă ne referim la operațiile care se fac în sistemul de stat, protezele sunt decontate prin casa de asigurări, din câte știu. În ceea ce privesc costurile de la privat, sunt multe tipuri de proteză de genunchi. Prețurile variază în funcție de modelul pe care îl alegem, deci în funcție de afecțiunea care o aveți, de vârsta care o aveți. Așa că nu vă pot spune un preț exact a unei proteze până nu știu exact ce tip de proteză, de care tip de proteză ați avea nevoie. Ionuț, poți să te rog să... Da, ai ceva de spus în plus legat de costurile? Da, o singură chestie. Costul strict al implantului, cum îi spunem noi, al protezei, adică că e de genunchi, că este de șold, că este în orice altă localizare, nu e apanajul ortopedului. Implanturile sunt fabricate de niște firme, în principiu cam toate sunt din afara României și sunt importate de alte firme. Prețul este cumva stabilit pe acest circuit, ortopedul nu are niciun aport la stabilirea unui cost al unui consumabil, al unui implant. Deci nu știu exact cât costă, sincer. Mulțumesc, Ionuț. Nadina, din partea Monicăi, cât de utile sunt suplimente alimentare de tip colagen sau acid hialuronic în gonartrozele avansate? În primul rând, să adaug și o întrebare, în gonartrozele inițiale versus gonartroza avansată. Da, ai făcut o precizare foarte importantă, pentru că dacă ne refeream la gonartrozele avansate, e puțin probabil ca aceste suplimente să-și mai atingă și nu le-aș mai recomanda, fără doar și poate. Dar în fazele inițiale, cum spuneam, în stadiul 1, cred că sunt binevenite. Mulțumesc, Nadina. Ionuț, a revenit doamna Raluca, despre care am discutat de diagnosticul de gonartroză la 32 de ani și spune că a făcut RMN și la RMN mi s-a pus diagnosticul cum că cartilajul este afectat pe genunchiul stâng. Nu știm exact, așa a precizat că o să ajungă la un consult. Deci, exact cum vorbeam, nu cred că e vorba de o gonartroză, ci e o afectare a cartilajului în mare. Cred că e cel mai bine să vină la un consult. Leziuni de cartilaj la un pacient tânăr poate să însemne inclusiv o boală inflamatorie, cum îi spunem noi, de genul poliartrite reumatoide. Da, nu, trebuie să vină la o evaluare, că e prea, prea vast ca posibilități. Nadina, din partea domnului Angela Mihail, spune că are o durere la nivelul genunchiului drept, doare atât în față cât și în spate și spre interior, cam de două ori pe săptămână, fără un efort, din câte înțeleg. A mai avut de-a lungul timpului dureri asemănătoare la ambii genunchi și la umărul stâng. A făcut recent o radiografie în care au apărut osteofite, calcificări în genunchi.
Tu ce ai recomanda să facă? Are 50 de ani pacientul. E important să facă o consultă de specialitate, fără doar și poate. Este importantă de văzut mobilitatea, punctele dureroase pe care le descrie sunt pot fi, adică semne ale unei artroze incipiente și atunci sigur că ajută și radiografia pe care dânsul spune că a făcut-o și prezintă semne de calcifier, nu știu exact la ce se referă, dar îi putem propune un tratament de fizioterapie care e posibil să-l ajute. Deci ca medic de recuperare, recomand o perioadă de recuperare medicală. Da, clar, da. Cu asta aș începe. Tot pentru tine, Nadina, din partea Sandei. Băile făcute până acum la Herculane și Techerghiol m-au ajutat foarte mult. Le făceam la fiecare 6 luni până la venirea pandemiei. Era planificată doamna pe 15 martie, dar din cauza pandemiei n-a putut să mai meargă și sanatoriul a fost închis. Acum, practic, nu știe încotro să o ia. Însă era obișnuită, probabil, să meargă regulat acolo. Acolo s-a închis. Ce îi recomanzi? Îi recomand să facă o curie standard, clasică, ceea ce probabil că făcea și acolo, însoțită de elementele de balneare specifice zonelor Herculane și Techirghiolului, cum spune dânsa, adică ape cu sulf, ape sărate, pe care le-am menționat ca fiind utile în patologia asta. Din păcate, până când nu se vor redeschide aceste stațiuni sau sanatorii, nu avem altă variantă să o fizioterapia. Mulțumesc, Nadina. O întrebare tot pentru tine din partea Ecaterinei. Care sunt particularitățile tratamentului de recuperare la pacienți cu poliartă reumatoidă? La acești pacienți, fizioterapia din start trebuie gândită sau calculată foarte atent, pentru că în marea majoritate a cazurilor nu este posibil să reactiveze inflamația. Și atunci ceea ce se recomandă sunt fie exercițiile care există un set special pentru această patologie de exerciții sau atunci când va fi posibil curele balneare. Mulțumesc, Nadina. Acum o întrebare pe care o întâlnim des în cabinet, legată de greutate și de intervenția chirurgicală. Din partea Tatianei, care ar trebui să fie greutatea unui pacient obez sau până la ce greutate ar trebui să slăbească pentru a se putea face intervenția chirurgicală de protezare? Da. Mie totdeauna greu să răspund foarte exact la o întrebare de genul ăsta. Pentru un pacient supraponderal sau obez la care se ia în considerare o protezare, și aici e o discuție comună nu numai la genunchi și la șold, e cam aceeași discuție, ce i-aș recomanda eu este să meargă la un coleg nutriționist. Și dacă mai există alte probleme de sănătate asociate care potențial pot să participe la creșterea în greutate, să încerce cumva să rezolve atunci când este posibil eventualele probleme de sănătate asociate și pentru un coleg nutriționist să-și facă un regim de viață care să-l ajute în scăderea în greutate. În rest, pentru mine greutatea crescută nu e o contraindicație absolută de intervenție chirurgicală. Și mi-e greu să cred că un pacient supraponderal sau obez care a încercat diverse regimuri și eventual ceva activitate fizică, bineînțeles limitată de durerile apărute la genunchi, mi-e greu să cred și mi-e greu să-i spun în cât timp va ajunge la o greutate normală
să o luăm, de exemplu, după calcularea indicilor de masă corporală. Mi-e greu să-i spun în cât timp va ajunge la, sau dacă va ajunge vreodată, la o greutate ideală, astfel încât să-i pot propune protezarea. I-aș recomanda să facă niște evaluări conexe, să corecteze dacă se poate corecta într-un interval de timp relativ eficient greutatea. Dacă nu se pot corecta sau dacă a încercat și rezultatul este slab, pentru mine greutatea nu e o contraindicație absolută de protezare. Mulțumesc, Ionuț. Nadina, din partea domnului Ioan Voicu, bunica mea în vârstă de 68 de ani are dureri în partea din fața ambilor genunchi de câteva săptămâni, ce mai intens la genunchiul stâng de circa o săptămână. Apare la urcat cobor scările. E o durere care a apărut recent, așa că mai mult ca sigur e pacienta o să vină către tine, așa că ce ar putea fi și ce ar putea face? Primul lucru pe care l-aș recomanda ar fi o radiografie de genunchi, din care să ne putem lămuri dacă există o gonartroză, cel mai probabil asta suspectez, de vârstă și de locul durerii. Iar faptul că apare la urcat și coborât scări poate mai mult. Dar ar putea fi deci un început de artroză la genunchi. Dacă durerea a apărut recent și pacientul are 68 de ani, cel mai probabil, așa cum ai spus, este o gonartroză relativ la început sau oricum moderată, care beneficiază la maxim de efectele recuperării medicale. Tot pentru siguranță și scuză-mă un pic, cu cât vine mai repede și tratamentul este început, cu atât șansele să ameliorăm durerea este mai mare. În adina tot pentru tine, din partea doamnei Drăgan, acupunctura este benefică gonartrozei? Adică să ne explici un pic cam care este aportul acupuncturii în tratamentul gonartrozei. Precizarea de la început că și în cazul acupuncturii cel mai bine răspund la această formă de tratament gonartrozele în fază incipientă. Adică, așa cum a fost cazul de mai devreme al doamnei cu o durere debutată recent care nu este foarte intensă și nici stadiul de degradare al articulației nu este, căci în această situație nu mai putem vorbi de tratament prin acupunctură. Așadar, este sau poate fi benefică atâta vreme cât durerile sunt la debut și nu sunt foarte intense. Nadina, Ionuț, vă mulțumesc pentru prezența voastră în emisiune, pentru ajutorul acordat în a răspunde urmăritorilor noștri cât mai exact la întrebări. Vă urez o seară frumoasă și în mod cert o să ne revedem cu ocazia următoarei ediții din emisiunii în culisele ortopediei. O seară frumoasă să aveți! Seară bună! Vă invit acum să urmărim și filmulețul Fanny pe care l-am ales pentru această ediție. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Dacă nu am reușit să răspundem tuturor întrebărilor pe care ni le-ați adresat în comentariile acestui live, o vom face imediat, individual, în scris, la fiecare întrebare. Tragerea la sorți pentru premiile oferite de sponsorul nostru Medimov va avea loc pe pagina de Facebook Medimov Uriah, iar câștigătorii vor fi anunțați și pe pagina mea de Facebook.
Vă aștept cu propuneri de teme pe care doriți să le abordăm în edițiile viitoare, dar și cu alte întrebări din ortopedie pe care mi le puteți trimite fie prin mesaj privat, fie adăugând comentarii la prezentul live, fie prin mesaj pe Instagram, fie pe site-ul www.mihairiscu.ro. Pentru a afla primii despre noutățile din ortopedie, dați subscribe canalul de YouTube Dr. Mihai Rășcu și veți fi notificați imediat sau puteți să revedeți toate emisiunile înregistrate, precum și alte materiale video specifice. Vă aștept live joia viitoare la orele 20 la o nouă ediție a emisiunii din culisele ortopediei. O seară frumoasă și multă sănătate vă doresc! Culisele ortopediei cu Dr. Mihai Rășcu, medic primar ortopedie și traumatologie, specialist chirurgie mini-invazivă și medic coordonator al lotului Federației Române de Gimnastică.